Bă, o fi ceva controversat ce urmează să spun, dar ideea e că bărbații din ziua de azi sunt exagerat de feminizați. Ideea e că nivelul nostru de testosteron e în continuă scădere de acum 50 de ani și dacă tu, ca bărbat, vrei să faci o schimbare în chestia asta, o să se spună că ești toxic și că nu mai ești cu minte, nu mai ești la locul tău cum erai odată și alte căcaturi de genul ăsta. Și problema e că lucrurile astea ne țin captivi în trendul ăsta al feminizării și e de datoria ta să-ți menții valorile astea bărbătești și să nu lași garda jos pentru că ți se spune că trebuie să fii mai soft. Și nu e doar o chestie de percepție, pentru că studiile arată clar că în ultimele decenii nivelul nostru de testosteron a scăzut dramatic. E o combinație de stil de viață sedentar cu mâncare plină de chimicale și cu o societate care ne spune în continuu să fim mai sensibili și să ne ascultăm sentimentele. Dar uite care e faza, pentru noi nu e natural să fim așa. Bărbații sunt făcuți să fie puternici, să protejeze și să construiască. Nu să stea cu minți, să-și ceară scuze că există. Și totuși propaganda asta funcționează pentru că ne face să ne îndoim de noi înșine. Poate și tu te afli în situația asta, poate și tu ai o variantă a ta pe care o poți debloca oricând, dar trebuie să știi cum și cum să blochezi propaganda asta care te ține slab. Pentru că am fost și eu acolo, de multe ori mă întrebam și eu, bă, de ce toată lumea îmi spune că nu e ok să vreau să fiu bărbat, să vreau să fiu puternic și că trebuie să mă dau cu ruși pe față și mă machez. Și ca să văd bărbați care poartă fustă e ok cumva. Deja începusem să cred că eu sunt ăla nebun la cap. Dar ce trebuie tu să înțelegi că problema numărul 1 e că majoritatea băieților din ziua de azi au fost crescuți de femei. Acasă de mamă, de bunică, la școală de profesoară, de învățătoare și tot așa. Tații noștri ori au fost mai mult sau mai puțin absenți, ori nu s-au implicat deloc în educația noastră. Poate pentru că nici ei nu sunt la nivelul ăla de masculinitate sau poate cine știe ce alte motive. Și nu e doar o chestie de prezență fizică, pentru că de multe ori, chiar și când tații erau acasă, ei nu știau să ne ghideze. Poate munceau non-stop, poate au fost și ei crescuți de mame și nu aveau un model masculin clar. Și rezultatul e că am crescut cu valori feminine, să fim cuminți, să nu deranjăm pe nimeni, să nu riscăm cu nimic, să fim așa foarte sensibili, pentru că țin minte când eram mic, plângeam non-stop. Și nu zic că astea sunt niște valori rele în sine, dar nu te fac pe tine bărbat. Te fac o versiune diluată a ceea ce nu ești. Și asta nu e nici de cum un motiv de blamat femeile. Doamne ferește că mamele noastre au făcut tot ce au putut ca să ne aducă nouă ce e mai bun, dar totuși sunt mame, sunt femei. Și nu au cum să ne învețe să fim bărbați niște femei. Cu toată bunăvoința lor de pe planetă. Practic noi am fost educați să fim fete, să ne comportăm ca unele, să gândim ca unele. Și uite, gândește la tine în copilărie. Cine ți-a zis ție prima dată să nu te bați, să nu ridici tonul, să stai în banca ta? Mama sau bunica, nu? Și e perfect normal, ele vor să te protejeze pe tine. Doar că un bărbat nu e protejat, un bărbat protejează. Și cine dracu să ne fi învățat pe noi chestia asta cu aia? Profilul la școală? Ele ne spuneau dracu să stăm în banca noastră, să nu ieșim de rând, să nu facem gălăgie în pula mea. Exact așa am și ajuns noi să credem că bărbăția e ceva rău, ceva de evitat. Ideea e că tu ca bărbat ești mai dintr-o bucată, nu ești așa de soft ca femeile. Și de asta cuplurile sănătoase la cap sunt formate dintr-o femeie feminină și un bărbat masculin. Pentru că în felul ăsta se creează o balanță și fără balanța aia, când ea dispare și ideea de cuplu. Dar o să discutăm despre chestia asta mai târziu. Și de care chestia? În clasa 11 am început să fiu și eu puțin mai rebel. Pentru că până atunci eram o pisicuță care nu comenta, puteai să te piși pe mine, să mă calci în picioare, efectiv nu ți-aș fi spus nimic. Și prin urmare, chiar asta se și întâmpla. Și după ce am făcut schimbarea asta, la un moment dat îmi spune diriginta că, băi Andrei, nu mai îmi pasă deloc de tine, că nu mai ești cu minte cum era intra noua, te-ai vagabonțit. Eu ce pula mea să înțeleg în chestia asta? Că era ok să fiu bajocorit non-stop și să mi se dea bully și să nu ripostez deloc? Nu, dar trebuia să vii la mine. Pula mea, coie, ești nebun la cap că mi se dea și mai rău bully dacă mă uceam la direct acum să-i spun pe colegii mei care îmi dau bully. Căcat. Asta înseamnă de fapt să fii cu minte. Începusem să am și o puțină substanță, să mai fiu bătaia de joc a oricui și să mă impun atunci când era cazul și profa mea îmi spunea că nu e bine și că îi plăcea de mine când eram mai cu minte. N-ai idee cât de destructive sunt chestiile astea pentru tine ca bărbat. Mai ales când încerci să te schimbi, să devii puțin mai masculin, pentru că nu știi tu cum simțeam eu și cât de la pământ eram cu psihicul înainte să fac schimbarea asta. Și am fost și în continuare după ce am făcut schimbarea asta, pentru că mi se spunea că nu e ok ce fac. Și nu eram singur, pentru că mai erau băieți în clasă care erau la fel, docili, cu minți, să nu speria să nu supere pe cineva. Dacă am început să-mi spun părerea, să nu mai accept căcaturi, s-a schimbat totul, pentru că dintr-o dată băieții aia care mie îmi dădeau bully mi-au arătat și mie un gram de respect acum. De ce? Pentru că m-a arătat ca în coloană vertebrală. Și totuși diriginta, o femeie evident, a vrut să rămân cu minte. Și mai auzi fete care spun că vor un băiat cu minte, un băiat la locul lui. Bullshit cu aia. Ce crezi că să fug cu ăla cu minte, mâncați și pula ta? Nu! Tot în ăla rebel găsesc o atracție sexuală, în ăla bad boy. Pentru că le faci să simtă rush-ul ăla, le fac să simtă ceva în pula mea. Ce dracu să simtă de la ăla care e cu minte? Rușine, dracu, nu știu. Și nu e doar părerea mea, uite-te la orice film, orice serial, cine e băiatul ăla rău care atrage toate privirile? Sigur nu ăla care stă într-un colț și e cu minte. Femeile sunt efectiv programate biologic să fie atrase de bărbați care au un pericol în ei, care au încredere. Nu zic acum să fiu un bădăran, dar un bărbat fără substanță e invizibil.
Și tot pe genul ăsta de fetele auzi că, a, doamne, bărbații ăștia nu mai sunt bărbați și chestii de genul. Și dacă e să o luăm logic, femeile sunt alea care ne spun că suntem feminizați și tot ele ne feminizează. În fine, mai fac și niște caterincă, dar e și un grad de adevăr aici. Pentru că ce vor ele de fapt în timp ce nu știu ce vor sau nu vor să recunoască este ce a numit Ana Budeanu cel mai cu minte golan. La asta se referă ele de fapt când se spun că vor un băiat cu minte, doar că uită să mai spună și partea de golan. Și așa a ajuns să-și o tragă cu ea care sunt ambele, nu doar ea din prima parte. Și tot la categoria asta intră toxic masculinity. Și ce înseamnă chestia asta? În mare parte când un bărbat încearcă să fie bărbat, să se comporte ca unul și să gândească ca atare și ajung feministele astea nenorocite să-i spună că este toxic și că e masculinitate toxică ce face el. Atât de futut e creierul lor din toată propaganda asta în societate, încât au ajuns să considere un bărbat ca fiind toxic pentru că se impune atunci când e cazul, pentru că nu se lasă călcat în picioare, pentru că are și el o gândire bărbătească și tot așa. Vine unul la gagică ta și dă o palmă la cur și tu nu ești capabil să faci nimic? Asta ce pula mea mai e? Non-toxic masculinity? În loc să-i zbori tu muia lui, tu îi spui că lasă fimbire, că e beat, nu știe ce face. Sau cine știe ce scuză ai găsit în momentul. Crezi tu că femeia aia în subconștientul ei te mai respectă pe tine? Și crede-mă că dacă ai pierdut tu respectul femeii, poți să nu mai pierzi timpul cu relația aia. Bine, și după o să ajungi să zici că frate, e o târfă, că m-a înșelat. Oare de ce pula mea te-o fi înșelat cu aia? Nu prea mai ascult eu trap, dar știu că Oscar spune într-o melodie că dacă te înșeală e decizia ei, dar e vina ta. Nu prea mă identifică cu ce face Oscar, dar aici chiar are dreptate în versul ăsta. Și poate și tu toate chestiile astea și înțelegi perfect la ce mă refer. Poate dai și tu de persoane chiar și din familie care ți-au spus ce mi-a spus mie profesoara. Ideea e că asta este natura noastră ca bărbați, să fim mai rebeli. Cum minți în pula mea. Asta e treaba femeilor, nu a noastră. Pentru că dacă ajungem să fim doar cu minți, o să se ducă dracu orice polarizare între sexe. Și dacă nu știu ce mă refer prin polarizare, adică un bărbat masculin și o femeie feminină. De asta la poli opuși, la asta mă refer. Când ei se depolarizează, înseamnă că bărbatul devine feminin și femeia devine masculină. Și așa se duce atracția între ei. Exact ca la un magnet. Doi poli opuși la un magnet se atrag și doi poli identici la un magnet se resping. Oricum, polarizarea asta nu o duce bine nici acum, pentru că vedem o grămadă de cupluri care se destramă din motive absurde. Și nu e cu ea doar o teorie, pentru că divorțurile sunt la cote maxime. Relațiile nu mai țin, de ce? Pentru că bărbații nu mai sunt bărbați și femeile nu mai știu ce să ceară. Polarizarea asta de care ți-am zis mai devreme s-a dus și acum suntem toți un amestec. Dar ideea e că tu poți să rupi tiparul ăsta. Poți să fii unul dintre bărbații care ține lucrurile în picioare. Și știu că de multe ori ai nevoie de bărbați care să înțeleagă ceea ce gândești tu. Pentru asta am și creat o comunitate care adună genul ăsta de băieți. Poți să intri unul să vezi care e vibe-ul. Dacă nu-i de tine, poți să dai cancel oricând. Intră pe link-ul de descriere, vezi care e treaba. Și am vorbit la început și despre testosteronul ăsta în scădere. Și nu știu dacă ai auzit până acum de chestia asta, dar nivelul de testosteron este într-o scădere dramatică. Chiar și în 1990 până în 2000 e o scădere drastică. Și gândește puțin care e situația acum. Și de ce scade el? Din cauza stilului ăsta de viață modern. Mâncare procesată, lipsa sportului, poluare, stres. Bărbații de acum 50 de ani lucrau cu mâinile și treau mai simplu. Noi stăm până pe canapea toloniți și ne uităm la Netflix. Dar vestea bună e că asta e printre cele mai ușoare chestii pe care poți să le schimbi, sincer. Adică trebuie să mergi la sală, să mănânci carne și chestii neprocesate în mare parte și să renunți la junk food. Crede-mă pe cuvânt că eu am simțit o diferență în mai puțin de 2 luni. Și te rog din tot sufletul să nu te simți acum vinovat pentru că vrei să devii bărbat și să nu mai fii o pizdă. Nu te lăsa acum împiedicat de toate vocile astea feministe care spun că trebuie să fii mai soft, frate. America e chiar și maică ta e posibil să comenteze pe chestia asta și nu spun acum că maică ta e feministă, dar vede lucrurile altfel. De asta e importantă prezența unei figuri paterne în viața ta, mai ales în copilărie și adolescență. Pentru că astea sunt momentele în care tu te formezi. Și mulți dintre noi ne formăm greșit pentru că ne lipsește figura asta paternă. Dar asta nu înseamnă că acum ești cu ai pierdut, pentru că poți oricând să schimbi mindset-ul și să schimbi viața la 180 de grade. Și dacă ai văzut filmul Fight Club, știi foarte bine că Tyler Durden, personajul principal, a spus la un moment dat că suntem o generație crescută de femei. Și ăla e un film din 99. Și uite unde suntem acum. Generația TikTok, generația Safe Space, generația Snowflake, generația care se sperie de orice. Pentru că bărbații de astăzi nu mai știu să bată, nu mai știu să se apere, nu mai știu să spună nu. Și chestia e că Fight Club a fost de atunci un semnal de alarmă și chestiile parcă s-au înrăutățit. Și bă, ca să rezum, societatea vrea să te facă soft, cu minte, la locul tău, dar tu nu ești făcut pentru asta. Tu ești făcut să fii bărbat, să fii lider, să fii protector. Nu te simți acum vinovat pentru că vrei să fii cine ești. Și nu te lăsa păcălit de propaganda asta feministă care zice că să fii bărbat e toxic. E bullshit. Fii rebel, fii curajos, fii bărbat. Oamenii o să te respecte mult mai mult, femeile o să se dorească mult mai mult și tu o să te simți mult mai bine cu tine însuți. Cam atât pentru video ăsta. Sper că am să fac viața cu cel puțin 1% mai bună și ne auzim data viitoare.